în casă. Bună! Din nou, Dracul... De fapt, pe mine nu-ți mai văzut. Eu sunt Draculaura, apropo. Da, acum suntem în altă parte. Oamenul ce face? Să vă scot pe stand. Da. Ok, hai să mergem pe aici. Oh, și încă ceva. Îi mulțumesc lui Sweetie Dolls YouTube. Ei, pentru comentariile drăguțe. În fine, hai să ne uităm la frunzulițe, la mormane de frunzulițe, frunzulițe, Doamne. Așa, frunze. Mai are cineva mai multe frunze ca aici? Doar glumeam, desigur, spate. Și pe sus, hop, erau frunze, da. Nu suntem chiar la noi acasă, suntem la bunici. Și ne plimbăm, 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 și ne plimbăm. De fapt, eu nu mă plimb, eu zbor, dar ne plimbăm. Deci, da. Sper că v-am zis că nu suntem la noi. Desigur, casa noastră nu arată așa. E, da, bine! Credeam că o să-mi dați... Adică, da, în fine, nu contează. Dar... Sunt eu, Draculaura, și zbor mai mult chiar în not. Frunze, uitați-vă acolo. Frunze, nu, vreau să zic acolo. Hopa, frunze. Și avem o pisică care a avut pui, dar nu-i mai avem. O pisicuță tare drăguță, Bruna. Zine bună. Mai, du-te de aici cu camera ta stupidă. N-am nevoie de cameraman, că când sunt celebră că am făcut nu știu cât spui. Hai, pa! Bruna e cam morconos. Vedeți un câine, Pamela. Hai să ne ducem. Hei, Pamela, ce faci, fetiță? Hai, zi ce faci, zi. Vreau un oscior, vreau un os. Sau ciocolată. Nu, vreau ciocolată. Da, vreau ciocolată. N-avem ciocolată. Și mai avem aici un câine, dacă... El este Azor. Vreau cărniță. Așa, vrea și el cărniță, unul ciocolată, unul vrea să fie mai mult celebră. Da. Celebritatea asta. Deci da. Hai să ne ducem pe aici. Ce tare arată iarna sau toamna sau în ce anotimp suntem. Da, eu nu știu, dar opereta știe. Ea e cea mai deșteaptă. Eu ar fi trebuit. Nu-i ziceți la opereta, eu sunt o prezentatoare mai bună. Și lui Clotin să nu-i ziceți că e cam stupidă. Și așa arată, hai să vă duc și pe acolo, pe partea ilaltă. Și vom ieși chiar aici. Da. Mai bine am merge pe alea. Să nu se întâmple ceva. Uitați-o pe Pameluța noastră care vine după noi. Mai dăm ciocolățică, vreau ciocolată, te rog, dăm ciocolată. Vreau ciocolată. Vreau ciocolată. Vreau ciocolată. Vreau ciocolată, te rog, vreau ciocolată. Vreau acum ciocolățică. Iam. Deci îmi dai? Nu. Hai bine, pa. Da, aceasta a fost Pamela. S-a oprit acolo. Hai, repede, hai să zburăm mai repede. Oh, super fain. Acum mi se descarcă și tableta. Dar nu. Oricum, cum spuneam, cred că o să fac într-un un video special pentru Sweetie Dolls YouTube. Fără concursuri, chestii de ăștia, da. Dar o să-i fac un video special. Să-l țină minte. Da. Lumea, dar sigur că o să-i fac, dar nu știu dacă o să-i placă, dar da. Hai că dar nu, în fine. Nu mai știu să vorbesc. Măcar operata și uitați cât am mers de acolo și mergem în grădină. De fapt, n-aș că vreau să mergem în grădină. Nu vreau pe aici, nu vreau. Deci da, înțelegeți voi. Eu scârbau, nu vreau pe aici. Hai, repede! Uitați, sărim peste asta. Hop! Și acum mergem, da. De Sweetie Dolls YouTube să vă abonați cât mai mult la. Și să nu uitați că am participat la concursul ei. Nu uitați, dacă uitați că am participat la concursul ei, vă bat. Dar glumeam, desigur. Bine, păpici!